Bine v-am găsit! Astăzi voi face o rețetă foarte simplă, rapidă, de varză cu carne la cuptor. Este mult mai simplu de făcut așa. Vă ia foarte puțin timp și este un preparat foarte gustos. Am avut o varză de 2 kg, am spălat-o, am tăiat-o în bucăți mai mici, în 4 bucăți de obicei o tai și o dau pe răzătoarea mare. Am adăugat o linguriță de sare, am amestecat-o bine și am lăsat-o sub capac. Măcar o oră ar trebui lăsată, dar eu obișnuiesc să o fac seara și dimineața este tocmai bună de luat în lucru. În varză am să pun aproximativ 3-4 linguri de ulei de struguri. Puteți să puneți ce ulei doriți. Am să condimentez cu mărar, cimbru, boia, câte o linguriță și o linguriță rasă de piper. Amestec ca să se repartizeze uniform condimentele. Sare nu am mai pus pentru că am pus o linguriță de sare după ce am dat pe răsătoare varza. Îmi amintesc că bunica, mama, când făceau varză, după ce o răzuiau și puneau sare, începeau să o frământe și storceau până rămânea varza uscată și aruncau sucul. Dar eu am, din când m-am documentat în timp, sucul de varză este nemaipomenit de bun pentru diverse afecțiuni ale organismului, în special pentru ulceri, de exemplu. Poate să cicatrizeze ulcerul. Chiar în familie am avut un caz cu ulcer deschis și după 2 săptămâni cu suc de varză, medicul s-a mirat că ulcerul era închis. Deci, sugerez să nu se arunce sucul care rămâne de la varză. Aici am o jumătate de kilogram carne de curcan tăiată bucăți. Eu carnea de pasăre, de porc, de vită, orice tip de carne pe care o cumpăr. Am un video în care arăt cum o pregătesc înainte de a o pune la preparare. Încerc să îndepărtez pe cât posibil efectele aditivilor adăugați în soluția salină cu care se injectează de obicei orice tip de carne care o găsim în comerț. Deci am pus carne aici, sare n-am mai pus pe carne pentru că am pus în soluția în care am curățat-o. Și acum nu pun nici condimente, condimente sunt în varză și or să se repartizeze și pe carne. Și acum am să pun varza peste. Nu am căput toată varza, n-am pus chiar până sus, a rămas cam o treime din ea. Aceasta am să o călesc și am să o folosesc combinată cu paste. Ai pus 300 de ml de bulion, folie de aluminiu peste tavă și o bag la cuptor cam o oră. Eu folosesc în general gradația 2 a aragazului. Am scos din cuptor tava. Se face foarte bine așa.
Farsa care a rămas am călit-o, am adăugat și în ea 200 de ml de bulion și am fiert 200 de grame de pene. Le-am strecurat de apă și le voi pune peste varză. Le amestec. Deci dintr-o varză am făcut 2 feluri de mâncare, paste cu varză și varză cu carne la cuptor. Vă doresc poftă bună!